dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. A plecat la vânătoare, dom, dom, să înălțăm, să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm, să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Căprioare n-a vânat, dom, dom, să înălțăm, și-a vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm, și-a vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm, să facă din pielea lui, dom, dom, să înălțăm, veșnic frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm, veșnic frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. La anul și la mulți ani! Asta trăiți, mai într-o bătrâni. Tu ești cu microfonul pe mine. Haideți, oameni, vină frații. Noi am văzut o ce minunată. Haideți, hai că eu dau ton. O ce veste minunată, în Betleem se arată, că a născut prunc din Duhul Sfânt Fecioara Maria, că a născut prunc din Duhul Sfânt Fecioara Maria, când la Betleem Maria săvârșind călătoria, însărat locaș din acel oraș a născut pe Mesia, însărat locaș din acel oraș a născut pe Mesia, pe Fiul cel din vecie, ce l-a trimis Tatăl mie, să se nască și să crească, să ne mântuiască, să se nască și să crească, să ne mântuiască. Păstorii văzură în zare, pe cer o lumină mare, îngerii cântau, păstorii fluiau, cu toții se bucurau. Îngerii cântau, păstorii fluierau, cu toții se bucurau. Păstorilor din câmpie, mă fac țirât la vești, nu mai pot.